Acest comunicat a venit în timpul jurizării, a fost trimis către toate țările participante, se specifică un număr de 6 țări, dar nu se specifică țările. Așa cum ați văzut și voi, în locul lui Eda Marcus a intrat un reprezentant executiv al EBU, care a transmis punctele acordate României. Am auzit pe Mica spunând, când eu practic trebuia să spun bună seara întregii lumi, că România are o problemă tehnică și că nu mai intrăm. Consternarea mea este înregistrată. What? Nu cred. Deci nu cred. Juriul României acordase punctajul maxim Moldovei. După modificare, toate cele 12 puncte au revenit Ucrainei.